Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria de survival. Și v-am spus că o să facem niște resurse, să luăm lemn și chiar când am filmat am luat lemnul și am primit foarte multe mesaje și mi s-a închis filmarea și am filmat 5 minute și chiar m-am enervat și n-am mai avut niciun chef de filmat, dar n-am avut ce face și am zis că de ce să nu filmăm și am strâns, nu am strâns așa de mult lemn, dar am strâns ceva și cred că o să ne apucăm fix acum de casă, chiar dacă eu am zis că o să ne apucăm în episodul următor. Eu zic să ne apucăm acum pentru că nu avem ce face, adică am putea să mergem în mină, dar nu cred. Și am făcut și podul ăsta fix în videoul acela și am murit de multe ori, m-a murit creeperul, am murit de foame și eu zic să ne căutăm un loc de unde să fac casa și nu aș putea să știu pe unde. Este foarte, foarte multă ceață. Îmi zic să mergem să ne punem să dormim, cred. Ar veni... Să mă duc la asta? Nu. Ok. Și cred că o să facem în episodul acesta și ferma. Decât să facem la asta și este bine pentru că noi cântăm și mai afară și putem să facem și noi casa. Nu este noaptea. Fuck. Trebuie să așteptăm puțin să vedem. Și sper să vă placă seria aceasta pentru că am postat pe canal și nu cred că mai postez Minecraft pe PC sau alte jocuri care le-am filmat până acum pe PC. Și nu mai știu, pentru că nu am program de filmat, programul meu de filmat care era Acționa, l-am plăcut cel mai mult și am program de filmat, dar nu îmi plac, de exemplu Dixtory, mai multe, dar nu îmi plac și am zis să-mi iau OBS-ul și l-am încercat odată și nu mi-a mers, să zic așa, și m-am plictisit de el. Hai să mergem și noi jos. Hai, fratele meu, să bat. N-am bătut, hai să mergem rapid să vedem pe unde putem face casa. Avem și oițe și porci și nu știu dacă să le omorâm sau să facem fermă. Oricum cred că mi-a foarte mult să fac fermă. Oare să facem aici căsuța, casa? Cred că este un loc foarte bun. Ne apucăm. Oh, fuck. Vreau să fac ceva. Cred că aici o să fac casa. Hai să ne apucăm. Cred că o să iau eu o lopată, să iau niște dirt și fac. Nu trebuia să fac așa. Hai să tăiem rapid și să ne dăm jos. Punem așa. Poate unul dintre voi știți cum fac eu casa, dar nu cred. Hai să punem din astea. Facem puțin lemn din asta.
ne trebuie. Cred că sunt foarte multe animale de aici și le-aș omorâ. Facem de două uși. De ce tot așa? Să mâncăm pentru că o să ne scade din foame și n-aș vrea asta. Hai să facem cât mai rapid. Sunt 3, nu? Da, sunt 3. Hai să facem cât mai repede. Pentru că vreau să mai facem și fermă și cred că avem timp. Cred să facem așa. Hai să facem pe tot așa, ne trebuie foarte, foarte mult și da, cred că o să mai iau eu off-camera și să nu vă mai plictisesc pe voi, pentru că și m-am uitat la niște videoclipuri cu Survivor și m-am plictisit foarte tare pentru că lua doar lemn și minereuri și mă plictiseam să mă uit. Văd că am făcut destul de mare, așa că hai să facem așa acum. Oricum o să fie 2 etaje sau poate și mai multe. Nu știu, vedem. Eu zic că o să iasă frumoasă. Cel puțin. Și de ce oare nu trebuie să iau rapid asta? Am o idee. Am piatra la mea, da. O să facem un crafting table. O să punem aici. Și hai să facem o lopată. Pentru că ne trebuie foarte mult. În fine, hai că am făcut și sper să facem cât mai repede. Cât mai repede pot să fac un trecut. Hai să facem cât mai repede și n-aș vrea să ne facem greșeli. Pentru că durează foarte mult să luăm și greșelile. Am făcut deja primul etaj, etajul de jos și nu ne mutăm de acum pentru că încă nu avem tot, nu avem să luăm sand, să facem geamuri și etc. Hai până atunci să facem și noi o fermă de siduri, cred se zice. Pentru că ne trebuie foarte mult și
ferma. O să o facem mare pentru că aici o să stăm. Adică aici o să fie ferma și nu o să ne mutăm pentru că am găsit locul perfect unde facem casa. Și na. Aici o să fie mina. O să las patul acolo, poate găsesc mai multe oițe, o să le mulțesc. Și... Creeper. Hai repede să luăm. A fost un creeper acolo. Și sper să găsesc toate itemele. Nu, fuck. Și cum ai de aici? Fuck. Ce mai de aici? Chiar nu mai știu cum să ies de aici. Hai să vedem. Este aici. Ah, pe aici am văzut eu. What the fuck? Hai să sărim pe undeva pentru că vreau să murim și nu mai avem pe unde să mergem, să zic așa. Că am filmat de... What? Am filmat de 11 minute și sper să facem cât mai repede. Hai frate, o groapă. În sfârșit. Hai, omoră-mă. Hai frate, omoră-mă. În fine, hai că m-a omorât. Și hai să luăm cât mai repede. Sper să nu cad iară, pentru că urăsc chestia asta. Și îmi pare dacă mai am, dacă am câte un puțin lag, pentru că așa este, văd că iar văd cineva după mine. Și nu știu, uite-l. What, de ce stai aici? Văd că vine seara și n-am chef să mă lupt cu handicapații și vreau să ne punem să dormim și am filmat de 13 minute și mai avem doar 2 minute și în alea 2 minute o să facem puțină fermă cât avem siduri, 8 siduri. Hai să ne culcăm rapid și sper să facem ceva și în această serie, să nu mai murim așa de repede. Și armură și sabie mai bună. Hai că nu, trebuie să facem cum spune, din asta. Hai că l-am făcut. Perfect, avem și două bucăți de bone. Hai să pornim de aici. Fuck. Pornim de aici. Nu avem foarte multe, dar sper să facem ceva. Hai că le-am pus și din bonul ăsta. O să facem din asta și să creștem puțin. Fuck, nu mi-am dat niciuna.
Că sunt de două. Da, mi-a dat două, cred. Da, două mi-a dat. Și mai avem una care o să punem aici. Și cam atât a fost și cu ferma noastră. Să zicem așa. Și ne-am făcut și casa. Și au trecut mai mult de 15 minute și noi ne vedem data viitoare. Eu am fost The Like, poate nu știți, dar mi-a schimbat și numele. Eu am fost The Like și ne vedem data viitoare. Salut!